trag în reclame, auzi? Uite-te de aici cum suntem noi de jos, nu se trage deloc. Stai, Tony, lasă-l arbitru. Uite-te de jos de unde tragem noi, uite-te de jos. Deci acolo, hai să ai ochelari, da? Se vede vreo reclamă? Nu, dar se vede intrarea. Dacă te duci un pic așa, tragi. Unde trage? E vreo reclamă acolo? Reclama asta, ce cum are lor. Uite, auzi, ai altceva. Da, pentru că în principiu pe diagonală nu poate să poate dacă e și acolo ca să vă angajați așa. Să punem cap. Deci cine trage, vezi? Deci cred că trebuie să mergem în partea cealaltă. Sonic, nu mai trage aici. Nu mai trage. Nu mai trage, nu mai trage aici. Păi n-am cum să dau unde dați voi. Ok, nu mai trage. Nu mai trage pe lângă. Păi și ce vrei să fac? Supraveghezi. Supravegheți că avem unul chiar aici. Treci pe partea cealaltă atunci, că să mai sunt aia doi pe partea cealaltă. Vezi că ți-a căzut bidonul de apă. Lasă-l aici, că îl luăm după aia. Vezi pe lung?